Bună, dragilor, și bine ați venit în bucătăria mea! Eu sunt Tina și haideți să facem împreună file de pește la cuptor în crustă crocantă de parmezan. Avem nevoie de următoarele ingrediente: 800 de grame de file de pește fără piele, 2 linguri cu muștar, 4 linguri cu parmezan ras fin, 4 linguri cu pesmet, 1 lingură cu ulei de măsline, 6-7 căței mici de usturoi, o jumătate de linguriță cu paprika afumată, un sfert de linguriță cu cimbru, piper măcinat și sare. Eu am avut file de șalău, dar puteți să folosiți și de păstră, somon, cod, dorată sau biban de mare. Încălzim cuptorul. Peste pesmet zdrobim usturoiul. Punem cimbrul sau rozmarin, pătrunjel sau mărar, paprika afumată, condimentăm cu sare și piper măcinat, adăugăm parmezanul și amestecăm bine. Este bine să folosiți un pesmet cu o granulație mai mare, nu unul fin. Turnăm uleiul de măsline și amestecăm până la omogenizare. Condimentăm bucățile de file de pește cu sare și piper măcinat pe toate părțile. Asta după ce l-am șters bine și am verificat că nu mai are oase. Dacă este cazul, le trageți cu o pensetă în aceeași direcție în care sunt orientate. Ungem cu muștar bucățile de pește pe ambele părți. Apoi trecem fiecare bucată de file prin amestecul pentru crustă și le așezăm într-o tavă în care am pus hârtie de copt. Compoziția pentru crustă rămasă o punem deasupra lor cu o lingură, apăsând-o ușor. Apoi punem peștele în cuptorul încălzit la 180 de grade pentru 15-20 de minute, până când crusta este aurie. Servim fileul de pește cald, stropit cu lămâie, sos de iaurt și cartofi la cuptor, cu legume la grătar sau sotate sau cu o salată. Sper să vă fie de folos, să-l încercați, căci este tare bun, cu o carne moale și o crustă crocantă, și vă aștept să-mi spuneți dacă v-a plăcut. Poftă bună, dragilor! Vă mulțumesc tare mult și nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube pentru a vedea ce se mai întâmplă în mica mea bucătărie și unde vă aștept comentariile, întrebările și sfaturile. Să aveți o zi delicioasă și spor la bucătărie!